pe acasă te pup, pe acasă te pup, pe acasă te pup, pe acasă te pup, pe acasă te pup. Face din adins, sanguin nu-i vede pe toți. Cum le în ring, vagabonzi, dar și nepoți. Nu ne dă pace, ne vede pe toți roboți. Și tu vrei să mergi la ea, nu mergi nici dacă-mi pui roți. Și poate că m-aș duce dacă aș ști că-i place rasta. Dacă vrea Italia, mă jur că îi fac pasta. Nu vrea peperoni, vrea doar o nimeni și de asta. Mă mulțumesc doar să mă uit la ea și cu asta basta. Farme cu gestul, farme cu gestul, pasul și mersul, pasul și mersul, mamă, ce jucare ei. Șucu, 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 ce jucare.